Suntem în Craiova, la prietenii noștri de la Ford Plus Auto, de pe strada Henry Ford, vis-a-vis de fabrica Ford, să testăm cel mai rapid Ford Mustang Mach-E, adică Fordul GT. Și e o chestie amuzantă, pentru că noi am venit cu asta de la București, adică e cu aceeași mașină. Dar mașina asta are prioritate, Oltenia Eterna Terra Nova aici la Craiova. O să-i facem o prezentare așa cum trebuie și încă o dată le mulțumim prietenii noștri de la Ford Plus Auto că ne-au pus la dispoziție mașina asta. Și hai să le mulțumim și celor de la Ford România că ne-au dat mașina asta ca să filmăm pe asta. Și vreau să vă mai întreb o chestie, înainte de toate. Ăla e Fordul Transit electric. Vreți să facem un material și cu el? Ziceți în comentarii. Așa că nu mai lungim, de la Craiova, cel mai rapid Ford Mustang Mach-E, adică modelul GT. Mașini cu Luci Popa, începe! Toată dimineața a plouat, acum a venit soarele, nu vine să cred cât de cald de frumos e acum și niciodată nu m-am gândit ce cadru frumos am eu aici acasă la mine să filmez, pentru că dacă filmez toată ziua în București și când vin în Craiova filmez la Tineretul în parcare, uite ce cadru frumos avem să filmăm. Acum, Ford Mustang Mach-E. Se spune că dacă vrei să inovezi, trebuie să-ți sacrifici produsele deja existente și asta a făcut Ford cu Mustangul. A vrut să intre tare și cu mare fanfară pe piața electricelor, așa că avem un Mustang nou, full electric. 42.600 de euro cu TVA inclus, varianta de bază. Varianta pe care eu aș recomanda-o este cea cu tracțiune spate și autonomie mare și baterie mare, adică 600 de km autonomie, iar GT-ul 63.600, care e un preț foarte bun cu Rabla. E un preț mai mic cu 20.000 de euro față de cel de listă. Rabla plus reducerea pe care ți-o oferă Ford. 20.000 nu-ți de aici de acolo. Singurele opțiuni pe care le mai poți pune pe mașină sunt vopseaua. Asta este Cyber Orange, costă 1.200 de euro. Și jantele negre, dacă vrei așa ceva. 450 jantele, 1.200 vopseaua. În rest, tot ce vine pe GT este standard. Tot ce vedeți pe GT este standard. Și mă rog, asta o recomand dacă vreți un SUV electric care chiar se conduce bine. Am testat pe AutoVantage Mustangul normal, electric normal, se conducea deosebit, extraordinar, era sălbatică și stați până la proba de condus să vedeți cum se conduce asta, că e mare lucru ce au făcut ăștia de la Ford. Mașina e făcută în Mexic și e singura mașină construită pe platforma Global Electrified One, care este o platformă de Focus și Kuga modificată, iar noul Explorer electric e făcut pe MEB, o colaborare Ford cu Volkswagen. E posibil ca asta să rămână singura mașină construită pe platforma asta. Ce e interesant la Mustang Mach-E este garanția. 8 ani, 160.000 de kilometri garanție. 2 ani vopsea, 12 ani coroziune și reviziile odată la 2 ani. Nu mai țin exact câți kilometri. Ideea e următoarea, că toată mașina, nu numai motor și baterie sau motoare și baterie, intră în categoria asta de 8 ani și 160.000 de kilometri. Nu e rău, dacă e să mă întrebați pe mine, deloc. Ca de obicei, hai să începem cu farurile. Matrix LED, o să apară pe ecran și cum merg noaptea farurile. Semnalizări LED, lumini de zi cu LED, totul full LED și evident faruri care amintesc de Mustangul tradițional. Dacă vrei să treci pe partea cealaltă să vezi și lumina de zi, este așa. Deci cam așa arată farurile Matrix LED pe fază lungă de la Mustang Mach-E. Cam așa se văd farurile noaptea. Bine, acum sunt murdare, că chestia asta o filmez înainte să filmez mașina și o spăl mâine dimineață. Când te apropii de mașină, ea te așteaptă cu luminile. Simte cheia și deja se pregătește, dar după aia se stinge. Ia să vedem farurile, LED-urile. Când depășești 55 de km pe oră, pac, se aprinde faza lungă automată. Și sunt într-adevăr Matrix LED-uri care merg foarte bine. Culmea, a văzut mașina din dreapta și ca să nu orbească, a văzut reflectoarele matizului, ca să nu orbească mașina din față, efectiv nu a orbit-o. Ok, hai să vedem, să facem stânga, se stinge faza lungă, mergem faza scurtă, farurile bat bine, au și în stânga și în dreapta destulă lumină și cam asta e. Și dacă vrei să treci din fază lungă, din fază scurtă în fază lungă, bam! Foarte bine bat.
Nu le-am găsit vreun cusur, nu am găsit zone de penumbră deranjante, nu am găsit nimic. Pur și simplu, doar că faza lungă mi se pare... Bine, așa e setată ea, dar faza lungă e mult mai bright decât faza scurtă. Și oricum luminează bine, deci se vede. Din punctul ăsta de vedere e ok. Și ca să nu uit acum, îmi place că ecranul este aproape și e mare. Poți să-l atingi fără să te întinzi la volan, ceea ce e ok. Luminile ambientale, se văd și ele bine noaptea și chiar dacă mașina este oprită, când intri în mașină și îți bagi telefonul la încărcat, pornește încărcarea. Evident, lumini LED și însemnalizarea din oglindă. Ceața e doar spate, în față e integrată în blocul optic și aici avem semnalizările dinamice și stopurile cu 3 dungi, ce amintesc evident din nou de Mustangul normal. Și cam asta la capitolul lumini. Și așa arată stopurile. Foarte drăguț. 3 linii și o dungă așa. Destul de drăguț. Se vede de la o poștă că e Mustang. O să vorbim și despre design, deși nu prea mă preocupă pe mine acest lucru. Au vrut să aibă capota lungă exact ca la Mustang și au mărit ampatamentul ca să fie overhang-urile astea. Tot ce e în fața roților și în spatele roților se numește overhang. În engleză să fie cât mai scurte, ca să semene cu un Mustang. Însă, față de un Mustang normal, grila este neagră și la americani este și iluminată sigla. Văd că aici nu este. Interesant. Chiar nu este iluminată. Grila pare că are model, dar este acoperită cu un strat de plastic transparent. Camera frontală aici. Grilele active dacă are mașina nevoie de răcire. Și aici e cea mai mare diferență, pentru că avem aceste prize de aer vopsite în negru lucios față de Mustangul normal care nu are nimic și splitterul ăsta care s-ar putea să-l atingi dacă lovești borduri. Imediat vom vorbi și despre asta. Mașina are un coeficient aerodinamic de 0,28 în mod normal. Nu știu dacă GT-ul are unul mai slab, pentru că are aspectul ăsta ceva mai agresiv. În teorie, așa ar trebui să fie. Mașina are o gardă la sol de 13 cm, deci nu e foarte mare, asta pentru că are bateria aia acolo și nici garda la sol în sinea mașinii nu e foarte, foarte mare. Asta e fix un Mustang crossover. Însă ai 22 de centimetri aici la bordură. 22 de centimetri găsești și la mașinile normale. Deci mașina asta, chiar dacă e un SUV crossover, cum vrei să spui, tot Mustang este. E o mașină joasă. Iar în echiparea asta GT cred că are garda la sol și mai mică. Nu cu mult, dar cred că are. Și rămâneți aproape pentru când vom vorbi despre baterie, că sunt multe chestii interesante aici. Fiind o mașină predominant americană, avem și reflectoarele de America. Ford nu le mai schimbă. Și apropo, prizele astea de aer reale sunt pentru aerodinamică. Nu vă gândiți că sunt pentru răcire frâne, deși ar putea fi, numai că ele ies pe aici. Deci astea clar sunt pentru aerodinamică. Da, nu sunt pentru răcire frâne. Fiind construită pe o platformă similară cu Kuga, avem McPherson pe față, însă cam aici se încheie similitudinile. Pentru că avem amortizoare, bine, pe GT avem amortizoare electromagnetice Magnerite, care ar trebui să schimbe un pic comportamentul față de un Mustang normal. O să vedem la proba de condus chestia asta. Frâne mari, 385 mm, ventilate de la Brembo. Scrie și Brembo pe ele. Uite aici, scrie Brembo pe ele. 4 pistonașe pe față, jantele 245 pe 40, nu, 245 pe 45 pe 20 cu anvelope Pirelli P0 Elect, niște anvelope speciale pentru modele electrice. Cam asta avem pe față. O să vedem cum e trecerea de la frânarea regenerativă la frânarea normală. Pe spate avem discuri normale, 316 mm, însă 4 pistonașe și pe spate. Aici se întâmplă regenerarea sau marea majoritate a regenerării și pe spate avem suspensie multilink. N-au pus punte la Mustang, nici n-avea cum să pună punte. Mă rog, aveau cum să pună punte dacă chiar voiau, dar mașina asta trebuie să se manevreze cum nu se manevrează niciun alt SUV electric, așa că i-au pus acest tip de suspensie. Anvelopele sunt la fel, jantele sunt la fel. Imaginați-vă că poți să-ți iei și jante negre și nu știu dacă arată mașina mai bine cu alea negre sau nu. Nu știu, să spuneți voi. Mașina vine cu parbriz încălzit în standard și are și sound screen. Sound screen este o sticlă acustică
ce vine pe mai multe modele Ford și Lincoln, care reduc zgomotul la rulare și la vânt. Și dacă este să vă înlocuiți parbrizul, probabil parbrizul ăsta încălzit sunscreen costă și un pic mai mult. Ștergătoarele funcționează bine, le-am testat, însă nu au diuzele integrate în ștergătoare. Cel puțin nu acum. Bun, acum hai să vorbim despre nume. Ford, toată lumea știe ce e la Ford. Mustang, toată lumea știe ce e la Mustang. Mach-E este o trimitere către Mach-1, care a fost o echipare mai sportivă a primului Mustang și acum tot o echipare ceva mai sportivă. 4 vine de la două motoare tracțiune integrală și X vine de la bateria mare. Nu știu dacă bateria mare cu tracțiune în spate vine doar Mach-E X. Nu cred. Nu știu. Ideea e că dacă este 4x4, adică două motoare electrice și baterie mare, scrie 4X. Însă, în afară de emblema de Mustang, nu scrie nicăieri Mustang pe mașină, cum nu scrie nici pe Mustangurile normale. Hai să vă arătăm și portul de încărcare, o să ne întoarcem la el când vorbim despre baterie și încărcare. Însă, deschidem aici frumos un capac normal și avem emblema Mustangului și aici scrie horsepower, pentru că îi dai putere calului. Îi dai power horse-ului, știi? Parcă era o băutură energizată Power Horse mai de mult. Type 2, CCS, buton de deblocare și aici avem instrucțiunile, ce înseamnă fiecare culoare. Și aici scrie FOMOCO de la Ford Motor Company. Însă, ce am observat, foarte, foarte ușor acest căpăcel, nu trebuie să-l împingi foarte tare ca să se ridice. E un lucru inginerat așa, engineered, să fie plăcut. Și e un easter egg destul de bun. Ce mi se pare totuși interesant este că poți să-l deschizi cu mașina încuiată. Mașina e încuiată acum. Nu știu dacă recunoaște cheia sau nu, dar poți să o deschizi foarte frumos cu mașina încuiată. Mașina poate fi deschisă din cheie, din aplicația pe care o are și din acest cifru. E un cifru aici, e practic un interfon. Bagi codul de la interfon și intri în mașină. Și mai e o chestie interesantă în sistemul de infotainment, dacă ți descarcă telefonul și nu ai cheia fizică la tine, atunci pornești mașina printr-un passcode, exact ca la telefon. Foarte tare. Bun, asta este cheia, butoane, încuiere, descuiere, portbagaj. Culmea, în America nu există doar buton de panică, sau ce puțin așa era, cred că au updatat cheile între timp. Asta este cheița. Și din cheie ce poți să faci? Păi, hai să vedem. Poți să închizi geamurile. Știu sigur că nu se pot deschide, dar ele se închid la un moment dat. Trebuie să apeși o dată, de două ori. Gata, merge. Și nu se... Uite, au treaptă. Și nu se opresc, adică ele se închid de tot, chiar dacă tu nu mai ții butonul apăsat. Însă, dacă vrei să le deschizi, așa cum am arătat mai devreme, mai apăsăm o dată, nu se întâmplă nimic. Însă ce nu știe multă lume este că aici e un buton de încuiere. Dacă vrei să încui mașina, apeși și mașina se încuie. Poate să se încuie din cheie, din telecomandă, din butonul ăsta sau efectiv te depărtezi de mașină și ea se încuie. Dar dacă vrei să fii sigur, apeși pe butonul ăla. Dacă vrei să descui, mai apeși aici. Da, apeși odată aici, s-a deschis și s-a descuiat mașina. Asta odată. Ce vreau eu să știu este dacă din butonul de încuiere se închid geamurile. Ok, am încuiat și acum țin apăsat. Da, deci nu merge. Din butonul ăsta, dacă îl ții apăsat, nu merge. Ceea ce e un mare, mare păcat. Dar nu contează. Ce interesant este că avem geamuri duble la Mach-E GT, avem și protecție. Da, și după aia trebuie să încui mașina din nou ca să meargă impulsul. Trebuie să încui mașina. În spate, geamurile sunt simple, nu sunt duble. Mașina claxonează de fiecare dată când închizi mașina cu ea pornită sau contactul pornit și nu ai cheia în mașină și e foarte, foarte enervant. Geamuri simple în spate și protecție și în spate, evident. Chiar, și acum iar o să claxoneze, să sperăm că nu. Doar în față. Interesant, cu ușile spate nu claxonează. Cu alea față claxonează. Și acum piesa de rezistență a lui Mustang Mach-E. Pentru a face mașina cât mai aerodinamică, ăsta e mânerul. Da, și ați văzut foarte frumos cum se deschide, pur și simplu apeși. Problema este că nu mai poți să mai închizi mașina după aia, pentru că are un opritor. Și oricât de mult ai apăsat, nu vrea. Însă, dacă tragi de ușă, auzim opritorul, cum se retrage și după aceea poți să intri în mașină. Deci trage efectiv de aici. Și de fiecare dată când apeși, ușa se deschide practic cu opritorul. Opritorul iese din ușă și îți deschide ușa. Care este opritorul? Sunt curios dacă putem să-l prindem repede până să se... Ia uite-l, l-ați văzut? Mai încercăm o dată. Ia uite-l.
Sper că s-a văzut pe cameră. Ăla este opritorul și aici e mânerul. Și acum vă întrebați, ok, în spate, cum naiba deschizi ușa din spate? Același lucru. Un opritor similar. Uite-l aici. Aha, încă o dată. Aha. S-a văzut, sper că s-a văzut. Și acum, altă chestie interesantă, de ce nu avem mâner aici? Pe Ford a vrut să pună un mâner cum e acolo, însă a observat că toată lumea care deschidea mâna, o deschidea de aici. Și au pus un mâner de cauciuc aici, ca să nu dai în vopsea de fiecare dată când vrei să intri în mașinuță. Deci, cam asta este soluția lor aerodinamică. Și nu avem child lock deloc în spate. Child lock fizic-mecanic, pentru că n-ar avea de ce. Bun. Și acum, dacă vrei să deschizi ușa, pur și simplu ai aici un mâner. Ia. Dacă încuiem, nu merge. Dar, efectiv, așa se deschide. Tragi de mânerul ăsta, simplu ca bună ziua. Bun, acum să intre în scenă Nelu Ciocănelu, testatorul de materiale. Testerul de materiale. Moale, Alcantara, moale. Aici avem textil care acoperă grilajul de la sistemul audio B&O, nu Bang & Olufsen. Dacă era Bang & Olufsen, scria Bang & Olufsen. Asta este B&O. Aici avem material tare și aici tot tare. Buzunarele sunt mari, necapitonate și, surpriză, aici mai avem un compartiment foarte, foarte adânc. Adică, vedeți cât îmi intră mie mâna, nu te aștepta să fie atât de adânc prima dată când intri. That's what he said. Avem și airbag la genunchi și scrie frumos acolo. Capota se deschide prin tragerea de 2 ori a ei și avem praguri cu Mustang GT. Totodată, ușile acoperă pragurile și observăm aici, uite, aici e bateria. Din acest motiv, podeaua e destul de înaltă față de unde se termină mașina, pentru că avem pachetul de baterii. Oglinzile au devenit din ce în ce mai complexe și avem camere 360, dar și lumină de curtoazie în oglinzi, plus blind spot. Deci, sparge o oglindă de asta, nu știu cât e, dar nici nu vreau să ghicesc, undeva la 500 de euro, sper să nu greșesc. Tararara, a revenit Nelu. Moale, Alcantara, moale, textil, imitație ceva fibră de carbon, dar e mai mult un plastic texturat și aici din nou tare. Tot buzunare mari, dar necapitonate. Surprinzător de mari buzunarele și aici, ba da, mai avem și aici un compartiment foarte, foarte mic secret. Poți să pui acolo niște bani sau un pachet de șervețele sau de țigări, dacă nu vrei să știi lumea că fumezi. Haha. Îți place Mustangul? Hai să vorbim un pic despre dimensiuni înainte să uit. Mașina e SUV de clasă sau crossover de clasă medie, 4,7 m, 1,88 m lățime, 1,61 m înălțime, mai scund decât Q8 e-tron de la am avut zilele trecute. Cântărește 2,3 tone la gol, versiunea asta GT, tractează 750 de kg, are un diametru de bracaj de 11,6 metri și a obținut 5 stele de siguranță la testele Euro NCAP. Nici n-avea cum să fie, pentru că americanii au niște teste un pic mai drastice decât la noi, mai drastice pe partea de impact, dar mai slabe pe partea de sisteme de asistență pe care oricum le are mașina asta. Ce mai vreau eu să mai punctez este faptul că față de un Mustang normal, chiar dacă avem de-a face cu un crossover, diferența de centru de greutate dintre cele două mașini este de 3,5 cm. Deci chiar dacă asta e mai înaltă și e SUV și e greșa mai departe, e doar 3,5 cm este diferența de centru de greutate între un Mustang V8 și Mustangul GT. Prima zi în care nu plouă la Craiova și prima zi în care scot ăștia avioanele la plimbare, avioanele de vânătoare. Apropo de avioane de vânătoare, Mustangul inițial a fost numit după avionul P-51 Mustang, care a fost avion de vânătoare, cred că în al doilea război mondial. Asta cu războaiele nu prea mă privește. Iar Ford a denumit Mustangul după acest avion de vânătoare. Dacă vă uitați atent la formele mașinii, observăm că mașina are niște forme destul de slick, așa, făcută să arate ca un fastback. Însă, observați, tot ce este negru lucios, adică aici, aici, aici și aici, fac o iluzie optică să pară mașina un fel de fastback, când de fapt mașina este înaltă, are un plafon destul de înalt, destul de drept, cu tot cu antenuța sa, are niște forme mari de SUV și dacă ar fi să colorăm toată partea asta, neagră ar arăta ca un Alfa Romeo Stelvio, care nu e deloc o mașină urâtă, însă Ford a vrut și a insistat ca mașina asta să semene cu un Mustang și de asta avem aceste forme. Așa, nu e deloc o mașină urâtă, are al treilea geam aici, are un eleron,
are antena aia de tip rechin. Ștergătorul este micuț pentru că mașina nu are o lunetă foarte înaltă și așa arată spatele mașinii. Stopurile le-am văzut, aici avem camera de marș arier și scrie GT, nu mai avem căluțul pe spate, așa îți dai seama că ai de face cu un Mustang Mach-E GT. Aici negru lucios, difuzorul care, sincer să fiu, față de alte mașini care au difuzoare false, ăsta pare totuși că ar mai face ceva. Nu pot să garantez pentru el, dar pare că ar mai face ceva. Un pic de portanță să mai reducă, poate. Și, evident, dacă vrei să deschizi portbagajul, e acolo ascuns. Deci cam ăsta este spatele Mustangului Mach-E GT. Din spate arată binișor. Vedeți doar porțiunea asta. Ai o sculptură aici care mai amintește de un Mustang V8, așa, un Mustang clasic. Dacă te uiți atent la mașină, observ că s-au chinuit un pic să-l facă frumușel. Făcut un Bronco cu siglă de Mustang. Apropo, Bronco, altă mașină șmecheră, o aveți pe canal, pe Mașini cu Luci Popa. V-am zis eu că uit dimensiunile. Deci poți să tractezi 750 de kg cu Mustangul Mach-E și pe plafon poți să pui 75 de kg. Dar observăm că nu avem bare longitudinale. Asta pentru că avem un plafon de sticlă. Deci dacă vrei să montezi, sincer nu știu cum se face. De 2 ori pe cheie și se deschide Francul, portbagajul față, frutul, Frank, cum vreți să-i spuneți, Frank, când tot în comentarii aveți altă denumire. Bun, avem Mustangelul acolo, avem cheddar pentru că trebuie să fie aici etanș și ia uite Francul care are 100 de litri, fix atâta are, cu gură de scurgere, cu suporturi de pahare dacă vrei să stai aici pe timp de zi, cu buton să iasă copilul din mașină, uite ce fericit e și jur că dacă nu eram singur și aveam pe cineva cu mine, mă băgam în ea și încercam să ies singur de sub capotă. Lichidul de parbriz și observăm că totul aici este acoperit. Dacă deschizi toată plasticăraia asta, apropo, avem și amortizoare la capotă și nu mai trebuie să mai deschizi tu, să mai găsești un mâner de care să împingi, să tragi vreun lacăt, ceva să-l deschizi, pur și simplu se deschide exact ca și capota de BMW. Să tragi de 2 ori sau din cheie. Mult mai simplu din cheie sau din telecomandă. Dacă desfaci toată plasticăraia asta, o să observi cum avem motorul, transmisia față, invertorul, convertor DC la DC, 4 pompe pentru instalația de climatizare, precondiționare, baterie și așa mai departe, o grămadă de sisteme electrice. Însă ceva ce nu găsim aici este pompă de căldură. Mustang Mach-E nu are pompă de căldură. Ford a spus că tot avantajul pompei de căldură ar fi negat de masa în plus pe care ar aduce-o. Acum, nu sunt eu inginer la Ford, chiar sunt curios dacă așa e. Oricum, despre autonomie o să vorbim un pic mai târziu, dar uite, un fel de megabox, aici poți să torni apă și ea se va scurge. Asta în cazul în care vrei să pui aici niște gheață, niște berici și să faci grătar vara. Cred că ar fi demențial. Apropo, la Mustangul pe care l-am testat eu acum vreo 2 ani, la Mach-E-ul de l-am testat acum 2 ani, aveai și un despărțitor aici, un despărțitor care se punea dând găuri în ăsta, adică nu era gândit din start să aibă găuri. Chestia asta e făcută sau a fost făcută ca să nu mai pună butonul. Doar că au pus și butonul și despărțitorul, că n-ar avea loc un copil dacă ar fi despărțitorul ăla de bagaje. Eu prefer așa, fără despărțitor, să ai mult loc pentru multe bagaje și ia uite-l copilul care fuge singur din mașină. Și dacă vă ajută cu ceva, trebuie să închideți tare, pentru că dacă nu închideți tare așa cum am făcut eu, uite, poate fi închis după aceea. Ha! Alți reviewer spuneau că nu se poate închide. Se poate închide, bă, și așa, chiar dacă nu dai tare, dar hai zice să dați tare din prima. Ia să vedem dacă are cazacioc. Are! Wow! Ce repede a mers! Bine, Ford! Nici nu eram pregătit să zic de portbagaj, mă așteptam să apăs pe... să dau de picioare mai mult. Deci are cazacioc, portbagajul se deschide electric. Avem aici butonul, luminița cu Mustangul, priza de 12V, cârligul, subwooferul pentru sistemul audio B&O, încă un cârlig aici, 2 spații de depozitare stânga-dreapta, o podea falsă cu diverse obiecte și dacă rabateți bancheta avem o podea plană
să bagi bagajele foarte, foarte ok. Așa, ce ar mai fi de spus? Următorul lucru. Lățimea 1 metru în cap, 84 de centimetri adâncime și o margine de încărcare, nici n-am mai măsurat-o că e niciun deget. Deci e foarte ușor să pui bagaje în mașină. Apoi, dacă vrei să rabatezi bancheta, ea se rabatează dinăuntru. Aici sunt instrucțiunile, aici avem și un suport pentru centură, atunci când vrei să pui bancheta la loc și observăm că e încuiat. Dacă nu e bancheta încuiată, va fi butonul ăsta cu roșu. Apoi trebuie să dai în el și nu va mai fi cu roșu, deci automat va fi bancheta rabatată. Și dacă vă întrebați ce e acolo, n-am apucat să vă arăt, este cablul de încărcare pe care îl primești. Cablul de încărcare Type 2 la 32 de amperi pe care îl primești când îți cumperi Ford Mustang Mach-E. Știu că am un urmăritor pe care le enervează chestia asta, dar odată apeși pe buton se închide și odată apeși pe buton și se deschide, chiar dacă nu are săgeți. Însă, hai să vedem dacă se închide și cu cazacioc. Chiar sunt curios. Ia! Și se închide. Fără probleme și evident ai celebrul sunet turudum, turudum, turudum. Uite tare, n-are soft close, dar portbagaj când se închide, tată, bine de tot. Ok, deci avem un motor aici în față, un motor aici în spate. Ele, în teorie, ar fi 286 de cai fiecare, nu se adună aritmetic, pentru un pic de eficiență, 487 de cai putere și noi primim versiunea GT Performance, aia cu 860 Nm. Da, are ceva putere în plus. Europenii aparent primesc doar versiunea asta GT Performance, care e opțională în America și cred că vine în standard la canadieni. Nu mai contează, oricum mașina e făcută în Mexic și se vinde cam peste tot pe glob. Acum, Mustang Mach-E are două baterii, una de 70 mică și una de 98,7 kWh brut, 88 net până în noiembrie 2022 și asta fiind după noiembrie 2022 are unlocked, da? 91 kWh. Sunt curios dacă poți să faci update de soft să dai unlock la restul de capacitate netă. Pentru că 10 kW erau mulți să iei acolo locked, știi? Așa că 91 mai sună cum mai sună. Autonomia declarată de ei 490 de km în varianta asta, dar țineți minte, versiunea cu baterie mare și tracțiune spate duce 600 VLTP. Eu am venit cu ea de la București cu un consum de 21 kWh la 100 de km, m-ar ține undeva la 430 de km de acolo. O să fac un drum retur și o să iau pe la Târgu Jiu să vedem dacă mă ține Craiova, Târgu Jiu, București. Și am mers tare când am venit pentru că o să vedeți în clipul, sau ați văzut în clipul cu seria 8, am prins Opel Astra electric pe autostradă, îl testau ăștia necamuflat și l-am prins și l-am filmat și am fugit după el, că și el fugea după mine și eu eram cu asta, n-avea nicio șansă. Nimeni n-avea nicio șansă, cum o să vedeți la proba de condus. Bun, am vorbit despre baterie, deci bateria e montată aici, în podea, de-aia și scade garda la sol. Are rol structural bateria, cât și carcasa bateriei au rol structural și aici în față mai sunt niște longeroane speciale pentru baterie în caz de impact, totuși să nu se ajungă la baterie, să nu trebuiască, Doamne ferește, să o schimb. Și, încă un detaliu interesant, bateria nu numai că are rol structural, dar ascunde conductele de frână. Deci între baterie și restul caroseriei se află conductele de frână. Și aici în față sunt toți conectorii, adică de la invertor, de la răcire, de la orice. În spate e un singur conector, e conectorul de la motorul electric spate. Nu, sunt două, și răcire pe spate, dar și conectorul către motorul electric pe puntea spate. El se încarcă de aici din față, de la portul de încărcare, pang, pe aici vine încărcătorul și se încarcă bateria. Se încarcă până la 150 de kW DC, deci cam asta este puterea maximă. Noi încă nu avem stații care să profite de așa ceva. E una aici în Craiova, aproape de mine, la Plus Aqua. Plus Auto, Plus Aqua, o fi vreo legătură între ele? Cine știe? Și acolo sunt stații de 180 de kW, dacă vreți, de la El Drive, care sunt mai ieftine decât alea de la Renovatio. 2 lei 49 kW, la ei 2 lei 39 kWh. În rest, mașina se încarcă de la 11 kW și vă dați seama, fiind o baterie atât de mare, se încarcă în 8-9 ore, cam așa. În rest, ea se încarcă de acasă. Și cam așa cu bateriile și cu motoarele la Mustangul electric. Ce e interesant, și asta trebuia să vă spun la proba de condus, dar vă spun acum în cazul în care uit, nu o să uit, că
o să vedeți. Mașina întâi transmite cuplu către puntea spate, către motorul spate și la jumătate de secundă, o secundă, când mașina începe să se simtă ca una cu tracțiune spate cu mult cuplu, atunci cuplează și motorul față și atunci se mai stabilizează mașina. E foarte fun de condus mașina asta pentru o mașină electrică, zic eu. Da. Mustangul normal e emoție pură, un model electric renunță la această emoție și cei de la Ford au vrut să le îmbine pe amândouă, să ai un pic din fiecare. Un pic din fiecare. Și aparent e din ce în ce mai greu să faci rost de curbele de încărcare la mașinile electrice, nu știu de ce, însă ce vreau să spun este că Mustangul Mach-E nu încarcă bateria rapid, fast charge, de la 80 la 100 de km, de la 80 la 100% ca să protejeze bateria. Și în viitor bateriile mici vor fi furnizate de către CATL și vor fi LFP, nu vor mai fi litiu-ion. Scaunele la GT sunt făcute de către Ford Performance și să vedem primul test cât de moi sunt. Ia. Bă, destul de moi. La cât a ricoșat Denis mingea de tenis. Foarte moi, având în vedere sportivitatea lor. Dacă apăsăm pe ele, observăm că, într-adevăr, sunt moi. O să vedem cât de confortabile sunt, însă ele au un pic de piele, un pic de material textil, sunt încălzite și au aici suport pentru umăr. Vedeți? Nu prea vezi scaune cu suport de umăr așa. Și tetieră integrată. Centurile sunt reglabile pe înălțime, însă ce trebuie să țineți minte este că poate ar trebui să le țineți ceva mai sus ca să nu se lovească. Mașina asta a fost făcută să nu se frece așa în continuu. Mașina asta a fost făcută nu pentru scaunele astea sau poate pentru nu persoane atât de mici care stau cu scaunele mai în spate. Ford Performance, reglabile, electric, lombar electric, 3 memorii și volanul este reglabil manual. Deci cam așa sunt scaunele și, de adevăr, sunt mai moi decât te-ai aștepta. O să vedem cât de confortabile sunt când intrăm în mașinuță. Cam așa se stă. De adevăr, scaunul moale, chiar și șezutul moale, se vede, însă ai destulă susținere laterală. În ce am văzut pe la alți review-uri, le-au cam lăudat scaunele astea și, într-adevăr, nu sunt rele. Nu sunt rele. Însă, ce am observat, dacă vrei să ridici scaunul, îl ridici cu totul, nu poți să ai opțiunea să modifici aici pernuța de la șezut. Nici pe înălțime, nici pe adâncime rămâne fixă. Dar, na, sunt niște scaune Ford Performance. Până acum, scaunele Ford Performance nu m-au dezamăgit. Fiesta este Focus RS, printre cele mai tari scaune din industrie. Și, într-adevăr, dacă ești mai scund, nu vei mai avea deloc problema asta cu centura. Și poți să o reglezi pe înălțime. Deci, este anti-pitici. Bun, volanul e reglabil pe adâncime, pe înălțime, însă n-am văzut în viața mea un volan care să stea atât de aproape de bord cum stă ăsta, în poziția sa cea mai joasă. Interesant, e cam cum conduceam eu acum 5 ani, când puneam scaunul la maximum în față și lipeam volanul de bord. Da, e destul de interesant. Volanul în sine, volan de Ford, burete moale, piele moale, rezistentă la creme de mâini, grăsime și alte chestii, 37 cm diametru, adică standardul în industrie, 37-38 pe acolo, decupaje, dar nu ai padele pentru regenerare. O să vorbim despre asta un pic mai târziu. Un volan ok și neavând tablou de bord cu computer de bord, nu mai avem butoanele de computer de bord aici de la Ford, care erau undeva pe aici. Și l-am mutat pe astea de volum și de next un pic mai sus. Pe volan scrie Mustang și avem striații, că e un Mustang mai techno așa. Aici avem senzorii pentru monitorul de persoană. Dacă ai funcția de Blue Cruise activată, Blue Cruise e tempomat adaptiv cu hartă pregătită, nu știu cum să-i spun, premapată, astfel încât să știe drumurile pe din afară ca și când ai merge în GTA, ca și când ai merge într-un joc video. Dacă ai harta băgată în sistemul mașinii, doar te uiți la drum și nu mai trebuie să mai ții mâinile pe volan. În România, evident, nu avem așa ceva și trebuie să ții mâinile pe volan, dar senzorii încă există. În rest, astea sunt tipice Ford. Hai să luăm și o privire de ansamblu cu bordul și acum hai să trecem în detalii. Materiale. Tare pe bord. Aici nu o să dăm unde sunt de materialul textil de la sistemul audio. Pare că arată ca un soundbar, nu este. Soundbar e doar un sistem audio normal. Aici avem un plastic texturat, nu o să dăm. Aici avem un fel de microfibră, n-aș zice chiar că e Alcantara, mai mult microfibră. Aici tare, aici totul e cauciucat, dar
o să vedem mai multe la spații de depozitare. Moale aici, moale aici și tare acolo. Pe ușă ați văzut cum sunt materialele. Deci cam așa sunt materialele în Mustang Mach-E. Bordul Mustang trebuie să aibă bord în oglindă și observăm ca și când ar avea două sprâncene. O sprânceană aici, o sprânceană acolo. Și la Mustang Mach-E au făcut și ei tot așa. Aici avem butonul de start. Evident că despre tableta asta o să vorbim un pic mai târziu atunci când ajungem. Dar în ceea ce privește materiale de Ford. Mașina e tot Ford, are materiale foarte bune aici pe ușă. Și faptul că are plastic texturat, microfibră, textil și așa mai departe, adaugă un plus de calitate la interior. Dar avem și plastice moi și plastice tari. Și da, scrie GT pe cotieră, care e și ea tot moale. La capitolul materiale stă bine. Stă bine. Peste I de 4 cu mult, adică să nu existe vreo discuție. Ok, acum hai să trecem la spații de depozitare. Buzunarele laterale le-ați văzut. Aici poți să mai pui ceva, niște chei. Aici avem suport pentru, capitonat, frumos, pentru ochelari. Aici pui Ray-Ban sau Nike-Ban, vorba aia. Un spațiu de depozitare aici mare cu wireless charger și dacă dai la o parte chestia asta, observăm că avem pad-ul și emblema de Mustangel, două suporturi de pahare, un spațiu de depozitare frumos aici în care mai poți să-ți mai pui o geantă sau să ascunzi ceva. Cotiera ascunde, nu cheia, ascunde, uite, încă un spațiu de depozitare cu priză de 12V și, dacă tot suntem aici este suport pentru cheie. Foarte, foarte mișto. Apoi, aici avem torpedoul care este unul normal, frumos, nu e capitonat, dar este amortizat. Da. Deci ai spații de depozitare mai mult decât suficiente. Neavând tunel de transmisie, aici poți să faci cam ce te taie mintea. Și cei de la Ford au făcut ce i-a tăiat mintea, adică spații de depozitare. Hai să vorbim despre ergonomie. Deci de aici deschizi ușa, butoane pentru geamuri, uși, oglinzi, inclusiv child lock aici, adică un fel de buton pentru Iisus Hristos, că așa arată, că ar avea o aură. Aici avem închidere, deschidere și memorii la scaun, dezaburire maxim, faruri, ESP off, e mai mult controlul tracțiunii, nu poți scoți ESP-ul complet la Mustangul Mach-E GT și aici luminozitate tablou de bord. Ok, sunt ok puse acolo, butoanele pe volan destul de ergonomic puse, manetele nimic greșit aici, toate funcțiile sunt puse, inclusiv climatizare, dar să vorbim despre ele imediat. Pe această tabletă cu Sync 4, wireless charger, două USB-uri, 1A, 1C și în spate avem 1A, 1C, dar trebuia să vă arăt chestia asta în spate. Ei bine, asta e un lucru bun, pentru că eu când am venit de la București, aveam la Apple CarPlay telefonul, aveam celălalt telefon la încărcat, aveam lavalierele la încărcat și aveam efectiv atâtea cabluri cu USB-A și USB-C câte erau. Deci e ok și cu A și cu C, dar e ok, sau cel mai ok, cu ambele, cum face Ford. Apoi schimbătorul de viteze rotativ cu treaptă L, o să vorbim despre treapta L imediat, buton de parcare, parking, senzor de parcare și navigate to parking. Aici dacă ai vreodată cumva vreun loc de parcare prestabilit, locuri de parcare publice, să te navigheze către parcare, ce drăguț, dar nu parchează singură. Apoi aici avem frâna de parcare electrică și cam astea ar fi. Luminile, evident, tot la capitolul ergonomie 4 mânere și în față. Aici suport pentru un card. Aici avem keypad-ul de deschidere, dar evident, asta e la mișto, adică nu e ăsta cifru. Nu poți să pui un cifru, e cifru de 4, nu e cifru de 7. Avem oglindă mare cu lumină. V-am arătat spațiul de depozitare și tot la ergonomie, hai să o punem aici. Ia uite, plafonul panoramic, care arată destul de bine. El este fix, adică nu avem copertină, el nu se face mai opac, nu se face mai clar, așa este. Are protecție solară și e suficient de ok, adică n-ai treabă cu chestia asta. E foarte mișto, ce-i drept, și din spate se vede și mai bine. Și așa arată mașina din punct de vedere ergonomic. Totuși aș mai vrea să punctez o chestie. Pedalele sunt alea standard de Mach-E, niște pedale de mașină americană. Adică n-ai accelerația la podea, accelerația e subțire și tot așa frâna e micuță. E fix pedalier de mașină americană. Și cam asta e secvența de pornire cu farurile. Își fac auto-leveling și se aude melodiuța aia frumoasă acolo.
Și cam atât. Așa s-a pornit mașina. Dacă mașina e pornită și tu vrei să ieși din ea, apropo se văd aici senzorii, faci așa. Și cântă așa de vreo 4 ori. Și asta e secvența de oprire. În momentul în care ieși din mașină, Ford. Singura dată când scrie Ford pe mașină. Tabloul de bord este fix, nu are nimic configurabil. Așa pornește. O să vedeți și, sau ați văzut deja, secvența de pornire noaptea. Aia este autonomia 283 de km, însă depinde foarte mult de cum ai mers cu mașina. Adică eu m-am urcat în cea de la București și aveam 487 de km autonomie cu 100%. M-am urcat în asta, aveam 303. Am mers 40 de km, mai am 283. Deci se resetează de fiecare dată după ce mergi cu mașina mai mult timp. Și mai sunt două lucruri de arătat. În primul rând, în funcție de modul de rulare se mai schimbă un pic informațiile și are ground speed, viteză la sol. Că vezi, Doamne, Mustang P51, Mustang avion și așa mai departe. Deci ground speed la Mustang. Alt detaliu din punct de vedere ergonomic e tableta asta, pentru că e foarte apropiată și chiar și eu, piticul, pot să ating tableta fără să mă chinui. Efectiv, fără să mă chinui. Foarte mișto. Bun, și avem sistemul de infotainment Sync 4 vertical, care e foarte apropiat de... Uite, deci eu pot să, cu mâna, dar ajung de la volan la ecran. Asta înseamnă că e foarte ușor de utilizat în mers. Și vă mai spun o chestie. A venit-o bine Ford. Uite, dă la temperatură și dacă dai într-o groapă și îți fuge mâna, poți să dai swipe și de aici. Haha, ce tare! Atât timp cât e ecranul pus, sau pardon, mâna pusă pe ecran. Hai să închidem că nu avem nevoie de asta momentan și mai vreau să mai văd o chestie. Dacă o trec în marșalier și pornesc camerele, nu mai apare dunga aici, pentru că trebuie să vezi camera. Spate, 360, probabil că dacă îi dai în drive se duce în camera frontală. Ba există, că dacă ești în parc și te duci la camera, ai și camerele și senzorii, ai tot ce ai nevoie. Și aici dacă dai plus, te duce în fiecare unghi în parte. Minus aici, te duce aici, te duce mai în față, ce drăguț. Și mai în spate. Ce tare. Deci ai tot felul de unghiuri și unghiulețe și așa mai departe. Rezoluția, dacă era ecranul mai mic, era rezoluția mai bună. Fiind ecranul mare și rezoluția se întinde. Deci cam așa ieși din camere. Climatizarea o ai pe toată aici, nu-ți mai trebuie altceva. Ai max dezabărire aici, max dezabărire de la buton, unde v-am arătat mai devreme. Dar, în cazul în care nu merge ecranul sau se întâmplă ceva, butonul de volum este aici. De aici oprești sistemul audio și dacă, nu știu, ieși din mașină sau oprești motorul și vrei să asculti CarPlay sau radio, din nou apeși pe butonul ăsta și va merge. Da. Deci, dacă îi dăm X de aici, ăsta este ecranul principal cu navigație, cu widgeturi. Aici ai niște widgeturi care pot fi customizabile, telefon, Bluetooth, presiune, Android Auto. Vezi, Android Auto nu trebuie, că am telefon cu Android, dar nu mai are cartelă. Să folosesc și Android Auto. Dacă ai CarPlay-ul conectat, îți apare aici CarPlay-ul mare, frumos, bengos, răspunde bine, totul frumos cu toate aplicațiile, tot ce vrei aici, inclusiv navigație, inclusiv Waze, tot ce vrei. Răspunde foarte bine și e foarte apropiat. E unul dintre cele mai simple moduri de a folosi Apple CarPlay și Android Auto. Acum, te duci aici și ai phone list, charge, departure and comfort, chestii cu încărcarea, chestii de electrică normală, câteva informații dacă ai nevoie de așa ceva, profile personale, poți să selectezi ce profil vrei tu să fie pe cheie, add photo, link memory și așa mai departe. Sisteme de asistență, o grămadă. Cruise control, speed limit assist, lane keeping system, pre-collision assist, rear view camera delay, dacă vrei să ai întârziere la cameră, blind spot information system, wrong way alert în cazul în care mergi pe interzis, cross traffic alert dacă mergi cu spatele sau cu fața și vine o mașină din lateral și nu o vezi, reverse brake assist, asta dacă dai în garaj, driver alert, asta în cazul în care, nu știu, nu mai ai nimeni la volan, driver alert, bă, vezi că e șoferul la volan, ceva de genul. Glumesc, evident, e cu oboseala. Aici, toate setările,
dar Rear Occupant Alert, asta îți spune dacă ai oameni în spate. Mikey, să programezi viteza și volumul sistemului audio pentru diversi copii sau angajați sau ce vrei tu. Alarm system, remote system. Uite, remote start setup. Climate control pe auto, seats and steering wheel pe auto 5 minute. Deci dacă vrei să fie pregătită lighting, mirrors, locks, tot felul, tire pressure, low battery. Yeah. La cât să apară low battery? 30 de kilometri, mă, nu 80. Ce ai? Ce tare. 30. Speedometer în miles per hour, dacă vrei chestia asta. Setări generale. Tot felul de setări generale. Și îmi place că le ai ca la telefon, așa, într-o listă. Calm screen, brightness, dark mode, ceas, vehicle hotspot, că avem modem integrat, conectivitate, departure and comfort, Ford Assistant, lumini ambientale. Uite unde sunt băgate luminile ambientale, la mama naibii jos acolo. Dar le găsești, da? Apoi, la controle. Drive modes. Whisper, adică, deci fiți atenți aici, pe Whisper mașina asta trage de stinge, dar zice că e the best mode for slippery or snowy conditions. Tu te vede că trage în Whisper de stinge. Active e modul normal, Untamed e modul tare. Auto Ambient Light, dacă vrei așa ceva, să aibă Auto Ambient Light, dar eu nu vreau. Propulsion Sound, dacă dai pe Untamed, ai Untamed Plus. Da? Dar de ce nu merge Untamed Plus? Pentru că e prea frig afară. Track Mode, nu știu ce. Untamed Plus-ul trebuie să ai o anumită temperatură afară, undeva la 20 de grade, ca să meargă, din ce am observat. Momentan nu merge, da, și dacă o dai în drive, nu merge nici în drive. Deci Untamed Plus cred că trebuie să aibă 20 de grade afară ca să meargă. Noi nu avem 16 grade, mai devreme când era soare puteam să-i dăm. Practic ce face Untamed Plus? Untamed Plus vine doar la versiunea GT Performance și dacă te duci aici, track use, nu știu ce, provides performance driving experience refined for closed roadway, whatever. Traction control, stability control, așa, are reduced. Deci fii atent, n-are frânare regenerativă ca să ai o pedală de frână ceva mai consistentă. Da, confidence, one train plus, may not be able to vehicle conditions. Exact, e frig afară și nu merge. Propulsion sound, ca să auzim propulsion sound. Camera v-am arătat-o. Driver assistance, da, auto hold, additional settings și te duce probabil în sistemele de asistență de mai devreme. Trebuie iar să revenim aici. Access, cum să deschizi francul, cum să deschizi portbagajul, unlock charge cord. Asta e butonul ăla de vi l-am arătat și înăuntru, parking sensors, valet mode, uite cu pinul. Ei, și există o setare să pornești și mașina din pin. Aici e pinul ca să nu umble valetul pe la chestiile tale. Dacă ești vreun mare businessman, mare baștan, mare petrecere, mare bairam. Și aici avem niște scurtături. Radio, phone, navigation, media, profilul, să-l editezi, Apple CarPlay, Android Auto, tire pressure, trip energy. Aici cu consumuri și alte chestii. Mașina a stat foarte mult pornită astăzi, dar hai să vă arăt o chestie interesantă. Asta e consumul pe 34,8 km, da? Și a fost fără climă. Uitați-vă la consumul ăsta care e cu 50-60 de metri mai mult. 8% climă, 27 kWh. Deci e o diferență dacă mergi cu clima. Clima îți ține mult, îți suge mult din asta. Bun, în momentul în care te duci la climă, asta v-am mai arătat-o. Aici avem toată climatizarea, toată lista de climatizare și poți să te mai duci aici. Și ai tot meniul de climatizare. Parbreeze, încălzit Max AC, recirculare e-heat, da, pentru că asta este încălzitorul pe rezistență pe care îl are mașina. Îți și zice aici. Trebuia să zică. Îți și zice aici, da, cu e-heater-ul, că e singura încălzire a mașinii și nu are pompă de căldură. Climatizare, sync, dual și așa mai departe. Deci cam asta e sistemul de infotainment. Trip Energy v-am arătat, Owner's Manual și Games. Și aici ai Games. Lane Change, Sketch, Sudoku, Jigsaw, Tiles, Blocks și așa mai departe. Și partea asta poate fi personalizată. Adică dacă vrei să pui joculețe aici, poți să pui. Poți să editezi profilul de aici, dacă vrei să editezi profilul, vi l-am arătat. Și cam asta este Sync-ul 4. Sistemul de sonorizare. Ai și setări pentru sistemul de sonorizare B&O, care se aude bine. B&O mereu s-a auzit bine la Ford. Ăsta este Sync 4. Cel mai tare, da, meniu pe care îl lași e ăsta. Te duci aici, Apple CarPlay, nu te mai interesează absolut altceva decât Tita mai CarPlay-ul sau Android Auto.
Bun, și așa suntem în spate. Avem spațiu la cap și am pus și pe cineva mai înalt aici și are loc. Șezutul e surprinzător de lung. Avem podea plană aici, guri de ventilație USB-A, USB-C, nu avem plăsuțe, dar ai spațiu la picioare. Asta e dat la maximum în spate și se vede că e undeva după montant. Deci e destul spațiu. Acolo e într-o poziție medie. E spațioasă bancheta de la Macchi. Acum, așa se vede panoramicul din spate, se vede demențial, mâner, cârlig, lumină și aici pentru diverse accesorii. E un căpăcel. Avem isofixuri, cotieră cu două suporturi de pahare moale, foarte moale, fără ski hatch și nu stai, chiar dacă stai un pic cu picioarele ridicate, poți să-ți bagi picioarele sub scaun, dar nu stai cu genunchii la urechi. Acum, bancheta este destul de confortabilă, prea am ce să-i reproșez, nu e foarte profilată, e bancheta din aia pe stil american, dar e ok, per total e mai mult decât ok, spațioasă. Dar da, dacă ție că nu vezi în față, cam asta e vizibilitatea. Da. Ăsta e avantajul, dar și dezavantajul în a avea scaune sport cu tetiere integrate. Bun, acum hai să vedem cum merge Macchi-ul. Întâi și întâi vizibilitate. Deci avem vizibilitate bună în față, plafonul plonjat, nu ai un unghi mort foarte mare, cu toate că oglinda e pusă aici în zona asta. Singura chestie e că oglinda e micuță și trebuie să o reglezi tu ceva mai fin așa ca să vezi. În dreapta vezi ok, în spate vezi relativ ok. Am claxonat din greșeală, îmi cer scuze. Poziția la volan e destul de înaltă, dar poate să fie foarte joasă. Asta e bijuteria la mașina asta, că poate să fie foarte joasă, dar nu e. Acum nu e, că sunt eu la volan. Deci, per total, poziția la volan destul de bună. Sunt curios dacă trec din asta în cealaltă, dacă mai am memoria salvată. Acum, dacă e să mergi pe un drum care e bun, suspensia e ok. Toate că simți drumul, adică cam citește fiecare lucru mărunt din asfalt. Destul de plăcut așa. Direcția destul de rapidă, așa la prima vedere. Bine, am făcut sute de kilometri cu Macchi-ul, știu deja ce poate, dar mergând normal așa, ea e plăcută. Și fiind pe Whisper și cu One Pedal Drive dezactivat, eu mă ocup de frânare și de regenerare. Practic ai efectiv doar coasting. Ei, surpriza surprizelor vine aici, chiar și pe Whisper, pe modul ăsta cel mai, că zic ei, de iarnă. Ia fiți aici. Bă, da, drecu! Cum se duce? Deci urcă viteza aia, zici că ești în NFS și măcar nu te duci în blană. Ei, și acum hai să vedem celelalte moduri. Ai Le. Le-ul ăsta este modul de regenerare. Ai mod fără regenerare, mod cu regenerare. Și Le-ul ăsta înseamnă că ai toate avantajele lui One Pedal Drive, adică Max Regen, maxim regenerare, fără ca mașina să se oprească. One Pedal Drive-ul, deci dacă tu dezactivezi L-ul și ești în drive și ai One Pedal Driving, e același lucru ca și când ai avea L-ul activat, doar că ai și One Pedal Driving și mașina se oprește. Dacă tu activezi L-ul acum, uite, acum, nu se întâmplă absolut nimic, regenerarea e aceeași, doar că ai One Pedal Driving. Deci dacă ai One Pedal Driving, L-ul este absolut inutil. Dacă nu-ți place cu One Pedal Driving, nu vrei ca mașina să se oprească la semafor singură, ei bine, atunci, olele! Uite ce depășire! Deci cu mașina asta pe orice mod, chiar și în ăla cel mai mic, efectiv mașina se duce fără nicio problemă, fără nicio discuție, depășești orice, deci nu contează ce ai în față, tu pam! Și asta e pe Whisper, atenție, e pe modul ăsta în care nu vrei să depășești nimic. Uite, o Camry, nu mai e Camry. Gata, și te-ai dus. Recomand, la cât de sensibilă e accelerația, măcar un L sau un One Pedal Driving să fie mereu activat. Asta pentru că e posibil ca atunci când iei piciorul de pe accelerație să nu ai timp să mai frânezi la cât de rapidă e mașina. Să vedem. Să nu ai timp să mai
frâneze mașina. Uite, destul de silențios amortizează, mașina în sine e destul de silențioasă. Hai să trecem pe Active. Active, care este versiunea normală, day-to-day-ul, știi? Ce nebunie pe mașina asta. Chiar că fuge de cur, fuge de fund. Evident, controlul tracțiunii te ține, dar motorul electric principal ăla la spate e aceeași putere. Dar motorul electric principal întâi te scoate din viraj și apoi te duci. Bum! Și ai și propulsion sound. Pe Whisper n-ai niciun propulsion sound, dar pe Active ai. Efectiv, mie nu vine să cred cum merge mașina asta așa, ce răspuns la pedală ai față de orice Mackie sau chiar și orice altă. Uite, fuge de cur. Bam! Și e ușoară. Are un reglaj foarte, foarte bun al șasiului. Nemaipomenit. Faci glisade cu ea și cu ăla normal faci, nu numai cu ăsta. Dar mie nu-mi vine să cred, astea 860 Nm, oalele. Cum se duce mașina asta? Deci eu am mers, când am venit de la București, am mers și eu normal, dar când mai depășeam ceva, chiar și pe modul Whisper, n-aveai niciun stres, n-aveai nicio treabă. Păi și ce să mai, Untamed my heart. Și nu putem să o punem pe Untamed Plus pentru că n-avem. Și acum se schimbă tabloul de bord și mai mult. Oricum avem sistemele de asistență aici, sunetul se schimbă și ele au. Fiți atenți aici. Deci efectiv îmi e rău de cum accelerează mașina asta. Și ai și regenerare, dar deja la o viteză mai mare nu mai regenerează așa brusc, știi? După 80 încolo începe să regenereze mai tare. Deci, nu știu, poate am mâncat eu ceva, dar stă și pe viraje, e și jucăușă când ieși din viraje. Nu știu, n-am mai văzut așa ceva și am mers cu Model Y Performance, cu Model 3 Performance, niciuna nu e așa. Îți dă cuplul ăla, vum! Oh. Și efectiv simți cum îți pierzi sângele din ochi și din obrăjori. Îți mută fața din loc. Deci nici nu știu cu ce naiba să o compar, pentru că e o senzație din asta foarte ciudată. Deci nu accelerează deloc ca o Tesla. Îți dă cuplu, vum! Și în orice mod ai pune-o. Nu mai vorbesc că direcția e mai bine calibrată, șasiul are o tendință supraviratoare, e jucăușă mașina, e un Mustang. Să vedem care sunet e mai frumos, Untamed sau Active? Ia. Da, pe Untamed e doar mai tare. Nu poți. Uite, și frâna, nu trebuie uitată pedala de frână. Hai să trecem pe Apple CarPlay și să o trecem așa. Deci, dacă ești fără one pedal, trecerea de la regenerare la frâna normală se face așa printr-o treaptă, adică frânezi ușor, după aia simți că ți alunecă piciorul și după aia bum, frânezi tare. Mașina chiar frânează bine când frânează. Același lucru e și când ai low sau regen-ul, pentru că deși ea frânează singură, tu când apeși deja ea regenerează, când apeși mai tare deja începe frânarea fizică și atunci te bruschează, nu neapărat te bruschează, cât te șochează cu tot ce poate. Nu, m-a lăsat oarecum fără cuvinte chestia asta. Deci n-ai nicio scuză. Uite, RAV4 nu mai e. Și prinde doar 200, dar crede-mă că îi prinde repede. Îi prinde repede. Deci n-aș fi crezut. Nu e vorba de efectiv de accelerația 0-100. Și apropo, când pleci de pe loc, pleacă cu scârțâit, pleacă exact ca un Mustang normal. Pleacă cu știi? E jucăușă.
e făcută intenționat să fie așa. Uite, avem semaforul în față, da? Am prins verde. Că voiam să vă arăt, dau să vă arăt mai târziu. Orice lucru pe care tu îl vezi în față, ajungi repede la el. Și volanul e ok, și poziția în general la volan e bună. Știi? Nu prea vine să... Uite. Ui! Ha! Problema e alta. Că ea e jucăușă, fuge de spate așa, dar totuși îți dă mult cuplu. Nu zic că nu e controlabil, doar că tu parcurgi multe distanțe imediat. Nu te aștepți să fie așa. Tu te aștepți ca mașina să o ia așa, dar ea o să duce așa. Știi, cu bum, du-te, tată, du-te încolo. Deci n-ai... Nu știu cum se face, că astăzi e ziua în care nu prind și eu un singur semafor roșu. Unul singur aș fi vrut să prind și eu. De fapt știu ce facem. Știu cum putem să facem. Știu un drum. Da. Efectiv, nu simți viteza în ea. Ea e destul de silențioasă, destul de ok din punctul ăsta de vedere. Nu îi găsești așa foarte multe defecte. Într-adevăr, pe anumite moduri, suspensia e destul de busy, simți ce se întâmplă, citești drumul, așa face mașina. Știi? Citește absolut orice lucru din asfalt. Și uite, suntem în urcare, da? N-ai ce să-i ceri. Deci asta în viața, uite, fuge de cur. În viața de zi cu zi, asta e una dintre cele mai rapide mașini, punct. Deci, vorba aia, day to day, real world. Și e mult mai accesibilă puterea decât la o Tesla. Și decât la alte mașini electrice, să știți. Mult mai accesibil. Uite, cum dracu să scârție, e integrală și să scârție la 40 la oră când îi dai blană, scârție, înțelegi? Scârție. E o jucărie chestia asta. E o jucărie. Uite. N-ai cum. Te lasă efectiv fără cuvinte. Te șochează. Deci nu mai ține Waze-ul pasul cu mine. Efectiv ar trebui să o experimentați și voi. N-aș fi crezut. Nu e... Bine, e diferență mare între asta și Mustangul normal. Dar Mustangul Mach-E normal, evident. Dar e ceva nemai văzut. Uite, și mai e o chestie, o bagi în... Ești mașadier, vrei să o bagi în drive? O bagi în drive fără picior pe frână, fără nimic. Și mașina se duce. Da, într-adevăr, Ford Mustang Mach-E GT, o altă mâncare de pește. Nu se simte ca o electrică obișnuită, tradițională, cum vreți voi să-i ziceți. Nu, se simte ca un Mustang cu multă putere, doar că e electric și e SUV. Deci ce să mai... Doamne ajută la toată lumea. Veniți la Plus Auto și testați-o. Este sfinte, Doamne. Wow, e ceva altceva. Ce să mai... Vă aștept părerea în comentarii. Eu aștept să-mi vină sângele la cap. Vă mulțumesc pentru atenție. Ne auzim în comentarii. Mulțumim încă o dată Ford Plus Auto Craiova. Mașini cu Luci Popa se încheie. Vă pup!